Ce aer e aici? Ozon din ăla. Pensiunea dispune de un grad ridicat de confort, așteptându-vă în cele 15 camere duble, dotate cu minibar, TV satelit, aer condiționat, baie cu cabină de duș și internet wireless. De la balcoanele pensiunii puteți admira peisajele deosebite ale munților Apuseni. Pensiunea noastră vă așteaptă într-un cadru familial, pentru un weekend relaxant sau o vacanță de vis. Amplasată într-o zonă carstică renumită, cabana vă oferă momente de liniște și intimitate. Asta cu vacanța de vis, cum ți se pare? E ok. Mă gândeam și la ceva de genul: vă așteptăm cu mult drag pentru a petrece clipe pline de voie bună și relaxare, departe de viața cotidiană. Poate mai bine clipe de neuitat. Și clipe de neuitat sună bine. Nu știu, să fie cât mai simplu. No. În engleză parcă toate sună mai bine. Când v-ați dus pe vapor, am înțeles că vreți să câștigați mai bine, dar pe amu să ne suim aici, în vârful muncelui. Nu începe iară, mămică, te rog eu. Era mai bine la oraș să lucrăm la Turda, unde lumea merge la restaurant numai la anunț. Bine, nu, fie cum vreți voi. Toaceți numai umbră și vis pe lumea asta, așa să știți. Așa zice-și popa la biserică. Să punem pe internet și de peșteră. Ne-ar trebui un jeep să ducem oamenii acolo. Mie aici mi-e și urât să ies afară. No, și era mai bine la bloc închiși, să ne uităm la televizor? Pe mine are și televizorul rostului. Mai afli ce se întâmplă în lume. Și ce se întâmplă? Războaie, tot fel de probleme sunt la televizor. Și dacă te uiți la el, ce rezolvi? Da, bine, fie numai cum vreți voi. Degeaba am răcit eu gura. Ați venit de pe mare și v-ați cățărat în vârful muncelui la dracu-n pras. Am crezut eu că la bătrâneță voi ajunge să dorm în hoteluri și nu la mine acasă. Când ce-ai dus o spătăriță pe vapor, mi-a venit să râd. Apoi am înțeles că nu mere să câștigați mai bine, dar nu ce-am văzut eu pe cine o spătăriță. No, dar ce mă vedeai tu pe mine? Andra, nu-i chiar așa. La ce dracu? Bună seara! E deschis? N-am deschis încă. A plecat ungurul? Da, noi suntem amoacii. Ziceam să mâncăm și noi ceva, poate un gulaș din ăla bun. Nu deschidem de-abia. Luni? N-avem mâncare făcută. Păi eu văd că se mâncă. Suntem numai noi, familia. Ah, am înțeles, familia. Nu, îmi pare rău De ce să-ți pare rău? că nu putem să vă servim. Bine ați venit atunci, ce să zic?
Zic că îi pare rău. O zis Zoli să mâncăm și să lăsăm niște leamne în schimb. Da. Oh, nu știu. Vorbiți cu șef. Poftă mare. Mai serviți? Nu. Mersi. Au plăcut? Gustos. O să ne faci și nouă nota. Nu e nevoie, e din partea noastră. Ați aranjat fain pe aici. Cât ne pricepem și noi. Zoli, nu a fost pe aici. Care, Zoli? No, mulți ani, fain. Lasă. Servus. La revedere. Hai aici să se obișnuiască și cu voi! Mi-e frică. Hai, tătic! Nu mai speria pruncul! Așa ne învățați ca pe o fată să fie frică de câine. No, dacă nu vrei. Hai, mami, du-te. Nu vreau. Vezi cum l-ai învățat? Hai, pas! Hai, du-te, de ce vrei să-l superi pe tati? Așa îmi strici tu cheful tău timp. Nu vezi, l-ai supărat pe tati.
Hai, tati, joci tu? Că Buna nu știe. No, bine, am că nu știu. Nu știi juca. Nu, mine joacă singur, nu. Uităm la un film? E prea târziu, tătic. Mai era mai bine la Turda? Nu câștigam atâta nici într-o lună. Cât e? Îs vreo 2000. Și nu mai te scoate bani de fiecare dată să plătim la stat ca proști. Zici și tu că nu mere casă. Da, bine. Nu pune tu mâna pe bani, mami, că-s murdari. Cine știe cine a pus mâna pe ei? Așa să știți voi că nu banii, ci liniștea colibei aduce fericirea. Iar încep, mămică, cu coliba și cu poveștile tale de Ion Creangă. Păi nu chiar așa numai bani, bani, bani și iar bani. Mai sunt și altele pe lumea asta. Nu, las, că știm și noi, că de-ala nu suntem copii. Mă, hai, duceți-vă voi la culcare. Dorm cu voi. Noi l-au câmpat, mami. No, hai cu Buna. Noapte bună. Noapte bună. Unde ai pus uscătorul? Păi n-am umblat eu cu el. Uite-te și tu, prin cutii. Cine dați bun să mâncăm? Ciolanul e foarte bun și ciorba de burtă. Dar gulaș n-aveți? N-avem. Nu mai faceți gulaș? Mai facem, dar nu tot timpul. O, ciolan acum. Și bere. 3 beri? Da. Asta e masa noastră. Mă scuzați, merem la masa elaltă, vă rog. E deschis acum, domn patron. Da, sigur, mă duc o pălincă. Adu, adu. O trecut Zoli Paci, că mi-era la Sibiu astăzi. Carzul. Zoli, odată ia 5 în secunda, 2 che sună de la București sau de la Viena. Nu-i așa, mă? Așa e. Știe toți copacii de pe munte. Le-o număra pe toți. De ce nu faceți reclamă la străini? Să duceți lumea la peșteră. Mi-ar trebui un jeep să pot urca acolo. Sau la mănăstire. La mănăstiri merg în Moldova. Știu eu pe unul de la Sibiu. Aduce turiști străini. Nu-i nevoie. Mulțumesc. Mă să văd de ce stau atâta. Nu și-o luat nici telefonul. Nu înțelege nici mămica. Parcă e copil și ea. Le duci tu la ea niște pălincă? Le duc, le duc. Ai băgat capul între ele, ai băgat eu altceva acolo. Face și asta pula, e numai. Lasă că sunt groi că e la pula. Dar ai văzut, bă, cum se uită la tine. Unde ați stat atâta, mămică?
Nu v-ați luat nici telefonul? Nu mai merge, că n-are baterie. Spălați-vă pe mâini și haideți de mâncați. Ăia n-or plătit, să știi. Cum adică nu a plătit? O spus că plătește șeful lor, Zoli ăla. Da? Da. Sociale este binevenită. Mi-a plăcut cum au zis cu dragostea. Există nevoi emoționale de recunoaștere și apreciere Cum au din zis? partea celor apropiați pentru a nu fi... Au zis cumva și că lumea asta va fi mai bună când puterea dragostei va înlocui dragostea de putere. S-a părut interesant cum au zis. Gemenii vor crea legături puternice cu posesiile lor și vor avea tendința de a se autoevalua în funcție de reușitele sau insuccesele financiare. Sfatul pentru această perioadă este să aibă o atitudine echilibrată, să evite orice exagerare. Mai vrei cafă? Nu. Și nu mai bei nici tot atâta. Vrei un suc atunci? Nestii de ăla. Eu am știut că o să o părăsească. Că o zis că l-a văzut cu alta la mare în Spania. Da? De când s-a căsătorit, s-a văzut clar că nu o iubește. Dar ce nuntă ori avut? Că tot zis că a costat. 100.000 de euro. E mult aia? E mult, dar... Gemenii vor căuta prin urmare recunoaștere pentru talentele lor sociale. De asemenea, Venus în casa 6 a Scorpionului determină pe gemeni să-și trateze partenerii cu răceală în această perioadă, apoi prin prisma intelectului. Voi sunteți amă aici? Da, noi. Unde-i soțul? La bucătărie. Vreau să vorbesc cu el o leacă. Adu-te și cheamă-l pe Luci. Dar nu vrei să stați jos? Nu, că mă grăbesc. De unde sunteți? E la Turda. O să vă plac aici. Bună ziua! Voi ați luat aici? Da, noi. De la olandezi? Da, de la el. Ce mai face Arend? Păi ce să facă? La el, acolo în Olanda. Dar nu stați jos. Nu, că mă grăbesc. Vreau să știu dacă au trecut niște oameni în Aspaci. Mulți au trecut Aspaci? Un camion cu număr de Bihor. Nu știu. Eu nu mă uit la numerele de la mașini. Nu a fost aia care nu a plătit? Ia întreb. Dacă au trecut să mă duc după ei. Iar dacă nu au trecut să stau aici să-i aștept. Dar de ce nu-i sunați pe mobil să vedeți? Au trecut sau nu au trecut? De asta nu-i treaba noastră să notăm cine vine și cine pleacă. Hai o leacă cu mine. Bătrâna să țină gura mai bine. Știi cine sunt eu? Eu sunt Zoli. Eu umblu ziua la mea mare pe toate drumurile astea și nimeni nu mă broșe pe mine. Mă duc în oraș, merg până la București, stau de vorbă cu domnul, cu primarii și mă ascultă când vorbesc cu ei. Eu am în grijă 4 creste și de la mine nimeni nu îndrăznește să fure, ai înțeles? Atâta vreau să știu. Cine vine, cine pleacă. Dacă are lemne sau e gol, să știu ce-a vorbit. Dacă au sau nu semn pe lemne, e tot să știu că e lemnul meu. Eu înțeleg. Dar ce legătură avem noi cu lemnele? Las că înțelegi tu. Lasă lumina asta de aceea aprinsă tot timpul. Am înțeles. Noapte bună! Noapte bună, șef. Ce dracu l-a apucat?
Nu latra bine. Nu s-a obișnuit cu locul. Nici mie nu-mi place așa mult aici, să știi. Te-o convins mama până la urmă. Și cu școala. N-am stabilit odată. Numai cum vrei tu. Putea să rămână cu mămica la bloc și să meargă la școală. Iar încep. Aș vrea să mă întreb și pe mine când facem ceva. Să vorbim, să hotărâm. Păi nu vorbim. Ce-am vorbit? Nu, lasă-mă să mă uit la filme. Ori zis unii că lasă lemne, că n-au cu ce să plătească. Ce lemne? Lemne. Și lemnilor și pune la iarnă. Bună ziua! Mă scuzați? O zis domnul Zoli că lăsați niște lemne. Ce lemne? O zis să lăsați lemne dacă n-ați plătit. Eu nu știu nimic, domnul. Noi ce-am mâncat am plătit. La bine, dar așa o zis Zoli. Cu mine nu a vorbit nimeni. Nu se fumează la bucătărie. Scuzați. Vrei să pun semn pe ușă? Scuzați, șef. Unde dracu ai lucrat tu, unde se fumează la bucătărie? Ieși odată afară cu țigara aia. Dar ce ai? Fumează la bucătărie, aia am. Și eu fumez. Ai nervi? Da, am nervi. Ce? Am înțeles că au trecut iară spre Beiuș. Și n-aveau semn. Da, am văzut. Poate eram la bucătărie. Erai la bucătărie. Da.
Zoli, vrei să-l împrumuți cu niște bani, așa, o lună, două? Ce bani? Stau mai bine la el decât la bancă. Îți dă și camătă câtă vrei. De 3 ori cât ți-ar da bancă. N-am eu bani. Păi n-ai zis că vrei să-ți iei jeep, să duci turiștii la peșteră. Treaba mea. Îți dă banii înapoi, fii liniștit. Nu o să facem acte, că doar nu suntem proști. Cum adică? Îți dau eu jeep când ai nevoie. Mai ieși afară. Care-i baiul? Nu. Merg da de bani. Să fie treaba bună. N-am bani aici. Pe doar nu-i ții la bancă ca prostul. Tare deștept să o credeți voi. Așa îmi place de tine când te enervezi. Nu vreau eu să fiu slugă la nimeni. Dar am zis eu că vreau să fii slugă? Ha? Câți bani vrei? Așa, vreo 50-60 de milioane. Dar ți dă înapoi până de Paște. Văd că voi sunteți stăpâniaci. Nu. Vezi că te-ai prins. Hai, că ne grăbim. Bună ziua. Servus, Luci. Servus. Dă 200. Doriți să vă trec rouă pe bon? Da, vă rog. Spuneți, vă rog. Ro 92 7653. 76 53. Ce mai faci, Luci? Bine, la biserică. Merge treaba. Bine, mulțumim lui Dumnezeu. Zole au fost pe la voi? A fost. Când a fost? Nu știu. Dar n-am voie să întreb. Mai faci gulaj din ăla bun. Nu. Numai ce ăla n-am. Nu, bine, hai de grijă. Bine, nu. Servus, să rămână.
Când mai dansează domnul senator, filmează și tu. Te rog pe masă. Să filmez? Să arătăm cum s-a distrat aici la noi. Cu ce să filmez? Cu orice, cu mobilul. Dar mă filmează fain. Filmează tot atunci. Nu bine. Bună ziua! Bună ziua! Aveți camere? Avem. Aș dori o cameră. Și niște cafea, dacă se poate. Mami, tu nu vrei un ceai? Nu vreau. Nu vreți să și mâncați? Nu. No, bine. Haideți cu mine. O stat aici toată noaptea? Nu știu. Poate îți amintești mai bine la procuror. Ce procuror? Eu am vrut să fiu prieten cu tine. Dar văd că tu ești mai prieten cu hoții. Nu sunt prieten cu nimeni. Azi noapte o intrat la pădurar. L-au bătut. L-au dus la spital la Cluj. O dat foc la ocol.
Și ce treabă avem noi? Aveți. O să dai declarații la procuror. Am mandat. De unde și până unde? Nu, hai, pregătește-te. Merem la tur, da. De ce? Eu zic că e mai bine să mergi cu noi, amu. Dacă vrei să vină poliția și procuratura aici, fă cum vrei. Ați început să tăiați pădurea, domnul Manea. Nu e al meu lemnul. Da, cui, dacă e în curtea dumitale? Aveți factură că l-ați cumpărat. Ori autorizație de tăiere. V-am spus că nu e al meu. Da, vezi cum ești, Lucian. Nu te interesează problemele altora. Dacă e vorba de tine... Face proces verbal pe lemnul ăsta? Faceți ce vreți voi. Așa au zis că rămâne. Vă rog să răspundeți cu da sau nu. Un optat? Da. Vine des la pensiune? Da. Și de obicei rămâne peste noapte? Nu. Ați făcut chitanță pe cameră și în registrul hotelului? Nu știu. Soția se ocupă de camere. Dar cine-i proprietar al pensiunii? Un domn din Olanda. Domnul Arend van Gort. Noi suntem în locație. Am înțeles. Povestiți detaliat tot ce s-a întâmplat. Ce detalii? Că dormeam? Dormeați? Da. Vă reamintesc că sunteți sub jurământ și aveți obligația să declarați tot ce știți. Dar nu înțeleg ce legătură avem noi cu el. E un client, ca tărestul. E un client mai special? Care nu plătește consumația, pentru care, nu știu, deschideți restaurantul când vrea el? Dar cum adică? Nu înțeleg de ce l-apărați. Nu-l apăr. V-am spus. Dormeam amândoi. Și eu și soția. Când am auzit că latră câinele. Am început să declar. Că lătra câinele. La ce oră era când a lătrat câinele? Nu știu. Nu m-am uitat la ceas. Nu v-ați uitat la ceas? Nu. La ce oră credeți că era? Noaptea târziu. Încercați să estimați. Dacă nu știți să vă ocupați să prindeți hoții, măcar nu faceți năcaz la oameni. La ce vreți să spuneți? Nu suntem noi obligați să rezolvăm cazurile la poliție. Vă rog să vă referiți strict la fapte, da? Dar v-am spus. O dormi la noi. Dar nu a dormit cu mine în pat să știu când s-a trezit și când a plecat. L-ați văzut când a plecat? La ce oră a plecat? Nu știu. Dormeam. Ce să declar? Ce-am visat? Domnule Manea, știți câte procese are Zoltan Cociș? Credeți că pe ele îl interesează de situația dumneavoastră? Ce vreți să fac eu? Să declarați ce știți.
Și să declar ce n-am văzut? Dacă n-ați văzut mai mult, declarați că dormeați și ați auzit câinele lătrând. Ora mai exactă, dacă se poate. Aș dori să plătesc. Plecați deja? Da. Asta e ruptă. Asta e bună? Da. Mulțumim frumos. Ce Dumnezeu? Veni mai jos unde ai semnat să chem salvare! Să duce, Doamne! Soană râniță aici! Puteți să confirmați că ați fost în Cluj în noaptea zilei de 5 martie? Păi eu m-am răzgândit, n-am mai mers la Cluj. Zoltan a rămas la cabană, că era obosit, apoi eu am plecat la salon. Da. Puteți să precizați unde erați în noaptea zilei de 5 spre 6 martie? La salon, da. Aveam o întâlnire cu un client dis de dimineață. Vă rog să precizați ora la care v-ați deplasat la Salonta. În jur de 3 noaptea. Mi-a și fost ciudă că a început așa un chef. Vă rog să vă referiți strict la întrebare. Onorată instanță, cer cuvântul. Aceste declarații dovedesc încă o dată că cele întâmplate nu au nicio legătură cu inculpatul Zoltan Cociș. Inculpații Tiberiu Chioreanu și Adrian Laza nu au fost împreună cu clientul meu în noaptea cu pricina. Clientul meu, Zoltan Cociș, a fost cazat la pensiunea Orizont pentru că nu se simțea prea bine, iar Tiberiu Chioreanu și Adrian Laza au fost la Cluj, respectiv la Salonta. Dar mai bine să ne zică jandarmă, de ce ne-a băgat curva aia acolo la cabană să ne urmărească. Curva-i mă. Liniște sau evacuez sala. Altceva mai aveți de declarat? Nu. Vă rog să declarați nume, prenume, vârsta, ocupație. Manea Lucian, 46 de ani, de profesie bucătar. Vă rog să declarați dacă sunteți în legătură de rudenie cu una dintre părți. Nu sunt legătură de rudenie cu niciuna dintre părți. Ați fost chemat în instanță ca martor. Astfel aveți obligația să depuneți jurământul. Și vă aduc la cunoștință dreptul de a depune jurământul biblic sau laic.
Ce fel de jurământ doriți să depuneți? Jurământul biblic. Vă rog să vă apropiați. Puneți mâna dreaptă pe cruce sau pe Biblie și repetați după mine. Jur să spun adevărul. Jur să spun adevărul. Și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Și să n-ascund nimic din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Puteți să luați mâna de pe Biblie. Întoarceți-vă la loc. Reamintindu-vă că sunteți sub prestare de jurământ, vă susțineți declarația în conformitate cu care noaptea de 5 martie Zoltán Kocsis a fost cazat la pensiunea Orizont pe care o administrați în locație de gestiune, proprietatea cetățeanului de origine olandeză Anrent van Gort? Un optat la pensiune. Da, nu știu că nu plecat. Există vreo înregistrare la recepția cabanei care să dovedească susținerea acestei declarații? Nu există înregistrare. Puteți, vă rog, detalia ce s-a întâmplat în noaptea respectivă? Da. Noaptea târziu, o lătra câinele. Ne-am trezit. M-am dus la fereastră. Am văzut niște oameni în parcare. Puteți detalia ce ați văzut? Statură, culoarea hainelor, alte indicii? Era întuneric. Am văzut numai niște umbre. Mai sus de izvor, am observat o grămadă de bușteni căzuți pe mijlocul drumului. Am coborât din mașină și am cercetat locul. Am constatat că a avut să loc un accident. Un autovehicul lovit de bușteni a fost răsturnat în prăpastie și 2 trupuri neînsuflețite. O femeie și un copil. Am decis să sunăm ambulanța și poliția Turda. În zona respectivă nu există semnal telefonic. Depinde de rețea. Liniște! Cel mai probabil că este un act de răzbunare în cazul vânzărilor ilegale de pădure. Se poate dovedi că decedata era implicată în cumpărarea unor terenuri forestiere. Cu ajutorul șefului ocolului silvic, domnul Cristian Pop. Hai să trecem, că nu vine nimica. Nu trecem pe roșu. Dar cine dracu ne vede? Nu te rășești că nu te vede nimeni. Așa ești tu, n-ai curaj.
Eu ți-am dat lei. Vreau să mi dai la fel. Lasă, dacă nu-i vrei, dă-i încoacă, avem ce să facem cu ei. Nu vreau să stau eu pe la poliție, că tăiați voi pădurile. Știi tu cât trăiește un copac? Tu cât trăiești? Să spun eu un secret. Tu ești ca și mine. Cum am fost eu pe vremuri. Toată ziua cu familia ca prostul. Vrei să fii cinstit, dar nu ești. Ăștia să-i tăi pentru că ți-ai ținut gura. Nu-mi trebuie. Lasă că nu-mi trebuie. Înapoi la oale. Asta ce-i cu ea? Ce-i? E ruptă. Ți-o ia la balcă și ruptă. De unde îi? Ți-am zis, i-am pus pe tăți la un loc. Și pe ea de la Zoli, că mi-a dat și lei și euro. Eu pe asta ruptă am mai văzut-o. Mi-a dat o femeie care a trecut cu accidentul. Au vrut să plătească și n-am primit-o, că era ruptă. Ți-o ia la balcă și așa. Tu vrei să te bagi la pușcărie, să rămânem noi singuri? Mai termin odată cu pușcăria. Nu fă ce știi. Pe mine nu mă mai interesează. Aș vedea un film. Avem filme acasă. Eu am văzut unul fain la Cluj. Cu efecte. Ziceai că e adevărat. Avem pe calculator filme destule. Câte avem, Andra? Nu știu. Multe. Vreți să scoți și tu mai des, că vă sălbăticiți aici în pădure. Trebuia pregătit pentru grup. Mai taci în pula mea cu pregătirea asta, că mă și enervezi. Auzi, am vrut să fiu prieten cu tine. Merg la poliție, umbli cu jandarmii. Pot eu să am încredere în tine? Pot? Coboară. Dacă nu vrei la relax, stai aici în pădure. Coboară, am spus. Haide, Andra. Coboară.
holidays that day. It is one of them. You were there? I was waiting in the canteen on the square. We all thought it was a real film shoot. It was so exciting, I decided to change my job there and then. I'll leave you to go and sleep. I'll be downstairs if you need anything. Come over here. Come. Where? I know we're skipping the bits where we hold hands, walk in the park, and recite poems to each other. But this is the last chance I'll have. Fisc, Pepe. Bun. Marcelo, ăsta e brazilian, nu? Da, da. Și ăsta la națională. Și ăsta la națională. Așa. Oh, nu, mama. Mircea, fii mai atent. Ce să fac? Era gândită bine, da? Așa? Așa. Îți gata, Mici? Dar nu ți-a zis soția să vii să-i faci tu? Dar nu mi-a zis. Unde-s? Nu are unde să fie. Îți place? Da. Câte puncte ai făcut? Am făcut 10.000, dar a venit robotul ăla cu mână de metal și mi-a luat $100. Aha. Ce robot? Un cyborg de fier, care te lovește dacă n-ai destule vieți. Vreau și eu din asta, mami. Ia tu asta. Ție ce l-am adus. Nu puteam primi. E lucru scump. Mă supăr dacă nu luați. E de reperaș. Trebuie duși niște bani. Să nu mai bat eu drumul. Eu nu intru în oraș. Doar numai până la Angro. Am înțeles. Credeam că poți să mă ajuți. Unde trebuie duși? La unul lângă teatru. Acolo la schimb valutară. Zici că-s pentru Diego, știe el. Nu contează dacă nu e acolo. Îi lași oricum. Diego? Da, Diego. Ăștia-s pentru tine. Nu noi facem arestări. Declarăm că am primit bancnota aia de la persoana respectivă.
Voi ați înregistrat-o la cazare. Aveți chitanță pe bani. Poate să jure soția că e aceeași bancnotă. Poate să fie orice bancnotă ruptă. Deci nu ne crezi. La proces nu știai nimica. Așa mu vii aici și vrei să-l arestăm așa una, două? Da, mu avem dovezi. Mergi frumos acasă și ai de grijă ce faci. Și nu mai veni pe aici să te vadă toată lumea. Nu mai intra în legătură cu noi până nu vorbim dinainte. Tu vrei să meriți amândoi de mână la pușcărie? Știi cât de procese are Zole? Și aici și la București? Nu mai vin nici turiști. Dar nu e vorba de turiști aici, Lucian. Haide. Bună ziua! Bună ziua! Nu, despre ce e vorba? Am venit să declar că mi-a dat niște bani. Cine? Zoli. Să-i aduc aici, în oraș. Aveți banii la dumneavoastră? Da. Trebuie să duc la unul la schimb valutar. Cui trebuie să-i duceți? Lui unul. Diego. Și am și bancnota ruptă. Ce bagnotă? Pe care am primit-o de la doamna aia, care a murit. Poate fi o probă bună. Am înțeles că n-ați înregistrat-o la cazare. Poate să se jure soția că e aceeași bancnotă. De ce nu înregistrați la cazare? Bancnota poate să rămână, dar banii nu. N-avem ce face cu ei. Să marcăm banii? Nu putem. Îi duceți înapoi și așteptăm să vedem dacă se strâng mai multe probe. Doamnă, eu am familie și copil. Lăsați că toată lumea are familie, da? Haide. Vreți să vă petreceți sărbătorile cu străini, cu neamurile să stăți Paști. Ce o să zică lumea? Le-ai dat bani destui. Le-am dat. Câți? 200. Rămâne cu voi, mami. No, hai, gata. Pupo pe Rodi. Bine, bine. Ai grijă de bună, da? Veni mâine și ciocnim ouă roșii. Bine? de 4,8 km. Acesta a fost urmat la foarte scurt timp de un al doilea seism de 2,5 pe Richter. Cel mai puternic cutremur din acest an a avut o magnitudine de 5 pe scala Richter și s-a produs în luna martie în zona Francia. Colegul meu Costin Angel are detalii. Bun găsit, Costin, unde s-a resimțit acest seism? Deci cutremurul a fost resimțit în special în zona Banatului, Oltenii, dar și în județul Hunedoara, vorbind de localități precum Timișoara, Reșița, Lugoj, Drobeta, Târnu, Severin sau Craiova. Vă reamintesc un cutremur de 4,8 grade pe scara Richter, registrat la ora 1 azi noapte la o adâncime de 4,8 km la în zona Cara Severin.
Ai băgat friptura? Da. Facem piure sau îi lăsăm așa natur? Nu mai facem niciun piure. Îi duci tu pe aia la Cluj atunci? Îi duc. Bine. Nu vii să bei o cafă? Nu, mulțeam. Un sfert de oră, da? Bine. Nu merem. Unde? Păi n-ați zis să mă duc la Cluj. Mere. Păi la Cluj mere. Nu, hai că eu nu mai pot să stau. No, 5 minute. Bună seara. Bună seara. Aș vrea să fac o reclamație. Spuneți, vă rog. Aș vrea să vorbesc cu cineva. Cu procurorul Mureșan. Cine? Doamna procuror Mureșan. Nu e procuratura aici. Dar ce doriți de la ea? Aș vrea să o anunț că Zoltan e la pensiune. Ce să anunțați? Zoli e la cabană. Care Zoli? E urmărit, are procese. Hai, domne, e seara de Paște.
Știți cumva unde locuiește doamna procuror? De ce s-a întâmplat mai exact? Nu s-a întâmplat nimic. Mergeți, domnule, acasă, e noaptea de înviere. Cum o face? Pentru că singura lui amintire este proba matematică se face simplu. Ce ar putea să-ți rămână dintr-o sărbătoare pe care ți-o pe care n-ai înțeles-o, care nu e a ta? Nu sunt sărbătorile noastre. Nici o legătură cu noi. Și atunci, singurul lucru care rămâne este masa. Hai să-mi amintesc că atunci am mâncat ca un porc. Hai să-mi amintesc că atunci am avut pe masă de toate. Ele n-au nicio legătură în fond.
Asta e liniștea colibei. Am o înțeleg eu. Adevărul de astăzi, un text interesant al unui psiholog, Mihai Cufăcean. Articol la final.